отрежем день. Я сейчас иди. Ловить. Hello. Dați spun că când te duci cu copilul e un pic mai altfel. Da, nu vreau să merg cu copilul. Dar când te duci numai tu, adică poți un pic să te limitezi, știi? O să faci fotografii pe după, că știam că am făcut. Făceam lung? Da. 70? Mai mult chiar. Încet, Vasile. Hai. Dă-i aparatul să fac așa un cadru cu omul, ca să sunteți așa. Stai, aici.
Asa, asa. Asa, mama, asa. Asa, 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 asa. Asa, asa, asa. Asa, asa, asa.